Ea s-a născut în Pitești, mă refer ca bază materială, ca plante, ca decor, dar drept concepție aș putea spune că s-a în această locație în care ne aflăm împreună. Conceptul, denumirea, dar practic asta a fost datorată mobilării, să spun așa, a Piteștiului, a spațiilor verzi cu lalele. Eu sunt cetățean al Piteștiului de la 1 martie 1977. Am luat legătura cu domnul Pacea, inginerul șef al administrației din Pitești, pe care îl cunoșteam cu câțiva ani înainte. Domnul Isaac, înainte de a organiza amenajarea Sinfoniei Lalelor, el trebuia să vină director la Institutul de Pomicultură. E un om iubitor de frumos, îi plac plantele ornamentale, mai ales plantele dendrologice, și am fost prin oraș. Și el, când a văzut treaba asta, a zis: ce sinfonie de culori! Și de aici se trage numele Sinfonia Lalelelor. În premieră națională, în perioada 6-9 mai 1978, a avut loc expoziția florală Sinfonia Lalelelor, ediția 1. Expoziția a fost organizată de Consiliul Popular al municipiului Pitești, Trustul Pomiculturii Mărăcineni și Primăria orașului Pitești, pe atunci administrată de Valeriu Nicolescu. În 1976 s-a terminat de sistematizat centrul municipiului și teatrul Alexandru Davila. În jurul teatrului existau niște clădiri și case individuale și centru de încorporare, comisariatul, și am gândit că nici să vină la teatru să fie încorsetat de alte construcții și am inițiat un proiect de hotărâre și am lichidat, am sistematizat și acea zonă cum arată astăzi. Și având o echipă foarte bună, venise în același an și Isaac Ilarie, director la Institutul Pomicol, un om foarte priceput și care ținea mult la flori, cu colaboratorii mei și cu ADP-ul, au gândit, și cu arhitectul, Dumnezeu să îl ierte, că o mare valoare pentru arhitectura piteșteană și pentru țară, proiectați în țară, s-au consultat, să-i zic ziua Lalelelor, să-i zic o sărbătoare a Lalelelor. Au fost discuții cum o denumim. Până la urmă au venit la mine cu mai multe propuneri și am decis anul viitor organizăm prima ediție a Sinfoniei Lalelor. Manifestarea a fost găzduită de Casa Sindicatelor din Pitești și au participat un număr de 18 unități de profil floricol. Sărbătoarea florilor, prin amploarea ei, reunește an de an manifestări și spectacole artistice de sunet și lumină dedicate florilor. Aceste minunate încăpățânări estetice, angajamente ale gingășiei într-o epocă aspră, în care oamenii se duc la flori ca la un element de necesar echilibru. Cred că mi-aduc cu mare plăcere aminte de vremea aceea, dar puțin m-am așteptat să se ajungă la o asemenea extindere. Nu numai el, dar și primarii care au urmat au păstrat tradiția asta și au dat aerul ăsta epatant al Piteștiului, care la un moment dat este mâncat, ca să zic așa, de viu de lalele. Îi dau un soi de sărbătoare de asta aproape nupțială, un soi de nuntă prin mai, când tot timpul domnul primar actual, domnul Pendiuc, mă invită de vreo câțiva ani. Dacă acolo s-au adăugat 30 ceva de ani, s-au adăugat și la noi, așa că am sărit ștacheta de 80 binișori.
Expunerea lalelelor în covoare de flori, într-o largă paletă de culori și nuanțe, a făcut din Pitești o admirabilă și odihnitoare explanadă, care s-a bucurat de succes, întrunind aprecierile cele mai elogioase, mobilizând în felul acesta toți factorii cu răspundere în horticultura țării, în dezvoltarea cultului față de flori, în înfrumusețarea vieții spirituale a oamenilor. Și asta pentru că această formă de manifestare exprimă cel mai fidel starea sufletească privind armonia florilor și culorilor. În perioada 27-29 aprilie 1979, a doua ediție a Sinfoniei Lalelelor redevenea centrul atenției iubitorilor de formă și culoare. Deși a fost ediția cu cel mai mic număr de expozanți, numai 12 unități de profil floricol din țară, calitatea și modul de prezentare a florilor a depășit așteptările, expozanții realizând aranjamente pline de gust și candoare în incinta Casei Sindicatelor din Pitești. Sinfonia Lalelelor a devenit o mândrie, o bucurie și un simbol pentru noi, pentru piteșteni. Și cred că ea poate în timp așa, i-a bucurat și pe cei care au avut de suferit de pe urma acestor acțiuni, de o anumită natură, acestor acțiuni regretabile în perioada respectivă sau mai ales modul cum au fost ele făcute.